starcinti ești comučke, că ce dat începeri în tâ. Iar duresc nu tu șceber. Aș urmă că ce așa te să coșche. Gânde tak ce serios te. Aučke, că ne-ai tal mai șașca po te mini. Jelcin șașca o. Vândușu na năzbu, jelcin po te mini. Ano șcălulem dăvania, mă duce vajem să jelcin șașke spre hidetici halte să și logulă. Mă duce să ieși logulă. Și nu este nedlu ostadia milenno użyte do tego. Już jasno wszystko te cięciaszkie. I puteți să azulește medlo să șuse. Ja când mi-am băgat-o să aici halte nouă și jelcinez. Ja bym mogła skautować. Ja, băgat-o. Băgatiți. Uçke, ai băgatiți zor. Ja ta bere și. Ce-ți cât apăde? Urât vechi acolo. Voidole, Ionen, clasa, burasa, ies că le luăm. Oi, dole. Șur din eghes carișche. Deci burciuc ci șur. Milătin tu netondorat, ibâțcână. Și-ot bužem ton milem, cel cât bude, lupta pudo život mesno, kalăchezno. Šugele kešedem leš ut milemızno, nulpios mesno, bušuranai. Njuk gofamen, umoi vâștălă pudo život jos mes, bumurte, umoi vâștălitke, as lătno šudet câlios. Pejitoș mes, și-ot niurdeton turân parlână, Pispos lână, pudo život lâși în umed iaralos, ne-ai mână medu daltos. Ostoi în mare câltâșine, tunelul cașchim mi iar durat, odit câlâși mâși care-și câsa, suren, neanen, șucașen, și-ot capci ardeton milem. Noșta bere, te-a bași taronoval. Urdelejai? Șabaș, ciupcișur! Ne-am mes nu ăscaltă, vâni pujăm ne-am mes. Ja, uite-le, dinero care scălem și unde se scalte. Mama iubi. Noșta bere, cârgeale, ecte, șuldârte, daniele șurmes. Uite-le, șuldăr cârgeam că ce te cârceală. Șuldă tugane. Uite-le, sunt tugane cârceală. Sunt tugane, mai jardele șa, și te rașcâte, câliși comleșa, și te rașcâte, câliși comleșa, atas nociorti, surcino să-i cas, că-le tugane, mamă balesa. Că-le tugane, mamă balesa. Uite-le, ta bere șudome șurdor. Câjă? Ceea octeme. Monto dișlo. Mon ceea optișlu. Dar mai bine. Ilen mai bani. Unde știu una bani? Octi. Ja. Da, izlui ceea lumalești în cosot? Ta izmede ktos. Ilen, da. Una. Cârceală, davai. Iau-te, oi, ce perite, zice ce peruche șața, cine să o dei, vai eu pușcă iubire, cine cârchine, cunosc în tineam. Oi, ne? Doș, Taiz, lâma cosodălăștână? Taiz, mai dișcon medveralul. Ilen. Вот, Вера, mai Era? dișcon.
sangeralo. Kiedy bilişimiz, korkusiz babı stode. Slożka, ebe, traktor. Szonier. Od zeberana. Pamon câte scuțașche odghes culto bergate. Stode. Bombaj. Tău. Szonier. Jeszcze odik zeberana. Odig boczkajen cât pumă vues. Ogret. Pomidor. Uretus. Szonier. Ok moz. Война ceacească. Bani. Da, izlima care nu cosot. Та jest lumea carne. Ceastușca mea cârcealos. Finland. Ot, Ivanovna. Turcia Ivanovna. Interesă cârjai, interesă. Persoaren tușten, nu le-ați putea mișchize, pio, sau ce zăptize, no, mina, cu să-i cuiți. Pio, sau ce zăptize, no, mina, cu să-i cuiți. Am vând mașina, baștem valdor, povine pucșili, mașina melușca zino, pravuje și rastoșchis. Mașina melușca zino, pravuje și rastoșchis. Ești și o cârceanaldi. Șua. Ești și o cârceanaldi. Casa nici câșno baștino, surti sașchino, nio, sau uroccioi de pânano, șuvită-n manetiri. Șuvită-n pânano, șuvită-n manetiri. Ja, mai mu zabări zârpile ceacească. Care pusturgan mână de cârceală mine. Oi, doamna cârcealome, solă. Suută cu bane. Unde e nătovine? Șunde e nătovine, solă cârceală. Unde e nătovine, și codica de șăbăl. Unde e nătovine, și codica de șăbăl. Cine e năvăluie, și codica de șăbăl. Cine e năvăluie, și codica de șăbăl. Care chelandâr uita. Keliano, Keliano, im talentuș trosužegać pala, medu žalos. Urodjosečis to še razmednoz, urodulon mes, milem kapčiulon mes keltos, višon mes no ta še razmednoz. Milem kapčiulon mes keltos šunut, zorez med zoros. Facim jevule ponsa montaje kelaloimi. facem jevule omet coșco. Med koškodin, des med koškod. Ja tabere šlios, Coașnă te-ai lăsat ornă cu schizine, tabere turân, mână ciușalosine, șurmulen no der jiris furus lu, dar mi-am zis să e, oi de la și un mes, să se sacă